Oamenii nu vorbesc foarte des despre religia pe care o au, însă e important să știi că atunci când vorbim despre religie, vorbim despre dreptul la libertatea de gândire, de conștiință și de religie. În lume, cea mai răspândită religie este creștinismul. Cea mai puțin răspândită este budismul. Însă nu contează cărei religii aparții. E important ca să ai convingerile necesare pentru a-ți menține credința pe care ai ales-o. Când ești mic, e clar că părinții tăi sunt cei care aleg să te educe într-un anumit fel și ție nu ți se poate cere consimțământul pentru asta. Însă, de la vârsta de 14 ani, părinții sau orice altă persoană din jurul tău nu îți poate schimba religia fără consimțământul tău. Ba mai mult, de la vârsta de 16 ani, ești liber să-ți alegi singur religia. Nu este un subiect despre care oamenii discută foarte mult pentru că îl consideră a fi intim. Și totodată e bine să cunoști că oamenii aleg să păstreze aceste informații de cele mai multe ori doar pentru ei. Nu e indicat să îi judecăm pe oameni în funcție de religia pe care și-au ales-o sau să-i criticăm pentru că la o vârstă mai fragedă sau mai înaintată au ales să schimbe religia. De ce? Pentru că au ei motivele lor. Fiecare dintre noi suntem liberi să decidem asupra religiei pe care vrem să o avem. Important este să ne respectăm unii pe alții.